Ce avem noi aici? Oare ce îi face bun? Bună! Sunt Roxy Cinela și astăzi nu dați banii pe prostii, faceți dulce la copii! Dacă sunteți curioși ce fac eu astăzi, urmăriți-mă în continuare! Mi-am pregătit apă, zahăr, amidon, unt și cacao. Și să ne apucăm de treabă. Pentru început, pe fondul ciocului cocuței, începem rețeta. Pentru început, amidon, bineînțeles că să mai și lipește, cacao, amestecăm un pic și adăugăm aproape 100 de ml de apă să facem ca o pastă. Adăugăm câte puțină ca să nu facem foarte mulți cocoloși. Ups! Cum spuneam, n-aș fi eu dacă n-aș da și pe jos. Și numai puțină n-am pus. Ia să luăm noi mai bine altceva de amestecat. Și am desfăcut amidonul și cacaoa cu apă rece. Și acum ne mutăm la aragaz, unde vom pune restul de apă și zahăr. Le punem la fiert și le lăsăm un pic să fiarbă, să devină sirop. Apa pe foc, flășc zahărul, amestecăm și lăsăm să topească zahărul. Hota s-a supărat și a pornit. Deci acum amestecăm până se topește zahărul sau zahărul, după care adăugăm restul ingredientelor. Cu un pic de răbdare ne mai trebuie. Hota mea e supărată rău. Cea mai mare greșeală pe care am făcut-o când am achiziționat hota. Am luat să se conecteze singură cu plita și în momentul în care simte că e nevoie, pornește de nebună. Că vreau, că nu vreau, ascult valurile Dunării. Și aproape că s-a topit zahărul. Am și dat focul ca necata mare, ca să terminăm mai repede. Mai las un minut, două, după care pun amestecul de cacao cu amidon și mai fierbem 3 minute. Siropul meu a început să fiarbă. Adăugăm amidonul, ia să vedem ce iese. Și acum îl fierbem până devine, trebuie să schimb asta, până devine un pic elastic. Dăm focul mic. Deci până devine un pic elastic și translucid. Deci tot timpul acum amestecat prin el, că imediat se prinde.
Deci la mine focul este pe 4 din 14, ca să vă dați seama cam la ce foc trebuie făcut. Acum, cu un pic de răbdare, în câteva minute e gata. Și cam așa arată după aproape 2 minute. Îl mai las un minut și adaug untul. Hai, stinge-te! După aproape 7 minute pe foc, am ținut mai mult că asta e. Voi adăuga acum puțină esență de rom, puțin mai multă, și voi adăuga și untul. O să las în descriere și cantitățile. Dacă vi se pare că este prea tare, mai puteți adăuga apă. Dacă vi se pare că este prea moale, îl mai fierbeți un pic. Acum incorporăm untul și îl voi turna într-o tavă, în ceva, ori tapetat cu amidon, dar după mine are destul, ori cu folie alimentară. Am îmbrăcat o casoletă de sticlă în folie alimentară. Acum bâlbâc, nivelăm și dăm la rece cel puțin 4 ore. Cine are răbdare. Dacă peste noapte ar fi și mai bine, da, trebuie să avem și răbdare. Casoleta sau tava sau în ce îl răsturnați, o alegeți în funcție de cât de înalt vreți să iasă rahatul. Deci nivelăm frumos și dăm la rece. Dacă avem și răbdare să iasă frumos, ar fi perfect. La mine răbdarea lipsește. Nu am fost când s-a împărțit. Și aparatul de gheață s-a gândit să înceapă să meargă. Și asta ar fi tot. Acum, la frigider cel puțin 4 ore. Ne revedem când se răcește și îl tăiem. Au trecut cele 4 ore în care rahatul meu a stat. Dacă apăsăm și nu intră degetul, înseamnă că este ok. Am uns un cuțit cu ulei și vom tăia cu mișcări ferme. Cât vrem noi de mare. După ce tăiem, eu am pregătit și zahăr pudră cu puțin amidon și vom face bucățele mai mici. Încercăm întâi așa, nu o să vă țin până fac tot rahatul. Tăvălim, scuturăm și avem o bucată delicioasă de rahat. Știm ce am pus,
știm ce mâncăm, făcut în casă. Termita de-abia așteaptă termita mică să-l guste, dar până atunci voi gusta eu. Exact gustul copilăriei. Gustul pe care mi-l amintesc când îmi lua mama rahat. Sper să încercați rețeta. Sper să vă placă și aștept în comentarii să-mi spuneți dacă ați încercat-o și dacă vă place. Roxy Cinela vă pupă!